facem un joc de logică. Hai? Aici, ce este la ăsta de aici? La aici, ăsta de aici este coșarul, da? Hai. Culoarea mov, da? Culoarea portocaliu, hai. Culoarea portocaliu va veni la coșar, da? Așa. Mai departe, repede, două până acolo. Cealaltă culoare care este? Hai. Culoarea două frumos, așa. Care culoare? Paia verde. Bun, unde pui paia verde? O pui unde trebuie, da? Așa. Formă cealaltă culoare, care o pui? O pui pe aia care trebuie, da? Formă ce culoare pui, tot așa, vezi ce culoare trebuie să o pui. Trebuie să o pui pe aia care trebuie, da? Așa. Așa. Și pe încă una. Și acum aplauze, aplauze. Aplauze, bravo! Aplauze, bravo! Bravo!